Amin. Binecuvintează, Părinte, ca să vorbesc. Amin. Hristos se naște, slăviți-L, Hristos din ceruri întâmpinați. Spune cântarea dogmatică de la cântarea întâi a canoanilor, iar colinda pe care ați ascultat-o la dineauri spunea o ce veste minunată. Mai minunată rămâne vestea când Mântuitorul Hristos, prin întruparea din Fecioara Maria, se întrupează în istoria neamului omenesc și astfel se naște creștinismul. Aceasta este rădăcina și identitatea adevărată a creștinismului. Nașterea Mântuitorului Hristos din Fecioara Maria. Și ca să înțelegeți această naștere, în primul rând trebuie să înțelegeți sensul acestei taine, despre care de veacuri se spune taina cea din veac ascunsă și de îngeri neștiute. Era taina ascunsă din veac datorită faptului că profetul Isaia spunea: poporul care umblă în întuneric a văzut lumină mare. Deci iată, întunericul închinării de idoli, întunericul închinării la lemne, la pietre, la aur și la argint, lucruri făcute de mâini omenești, cade odată cu întruparea Mântuitorului Hristos, cum spune colindul sfânt, să se nască și să crească, să ne mântuiască. Adică atunci mititel nu era în stare să ne mântuiască, era în stare, dar legile firii nu depășesc în voia lui Dumnezeu, legile naturale și legile firii nu sunt depășite în voia lui Dumnezeu pentru a situa minunile și la nivelul înțelegerii minții omenești și la nivelul înțelegerii celei duhovnicești. Când cei trei mași de la răsărit, cum spune, trei crai de la răsărit, cu steaua au călătorit, luată la prima vedere, colinda arată destul de frumos simbolul acestei sărbători și închipuiți-vă că la Ierusalim, unde s-a născut Hristos, nu este zăpada de afară. Deci ieslea unde s-a născut Hristos, în primul rând, erau iesle de dobitoace, unde se ascundeau dobitoacele de căldura soarelui. Era un loc unde se ascundeau de zăpușeala zilei. Iar ieselea din Bitleemul Iudeii sau ieselea Mântuitorului Hristos era simbolul intrării Mântuitorului într-o lume îndobitocită, de spune prorocul David în Psalm. Și omul în cinste ființă a alăturat dobitoacelor fără de minte și s-a asemănat lor. Iar simbolul oii și al asinului sunt tocmai simbolul de jertfă prin care Mântuitorul dă pildă în Sfânta Evanghelie de mai târziu, deci toate sunt într-o analogie, când spune: cine pierzând o oaie nu lasă cele 99 de oi și o caută pe cea pierdută. Sau spune mai departe prorocul Moise la cântarea cântărilor: cunoscuta asinul este a stăpânului său și Israel nu m-a cunoscut pe mine. Deci iată, cele necuvântătoare ce stăteau lângă iesele suflau, cum spune colinda, și încălzeau pe pruncul, deci pe pruncul Iisus, și îi respectau identitatea dumnezească. Un alt colind spune: și ieslea s-a prefăcut în palat împărătesc. Deci văzută în chip duhovnicesc, acea noapte, acea iesle și acel prunc pe fân uscat nu era altceva decât venirea Mântuitorului în lume într-un loc sărac și gol, deci o lume săracă și goală de fapte bune, o iesle, deci o biserică neîntemeiată decât pe niște legi ale decalogului, cum a spus Mântuitorul, casa Tatălui meu, casă de rugăciune se va chema, în care paiele uscate sau fânul uscat lângă care stăteau dobitoacele erau cuvintele seci ale legii celei vechi, care nu făcuse altceva decât să împetrească inima poporului iudeu. Și după cum ați văzut istoriile cele vechi ale nașterii Mântuitorului, Irod, auzind, s-a tulburat și a căutat să ucidă și a ucis pe prunci. Mai departe, magii s-au închinat după călătoria stelei și apoi, întorcându-se, văzând zavistia acestui idumeu, a plecat pe altă cale în țara lor, dar toate acestea din pronia și lucrarea lui Dumnezeu. De aceea Ioan Teologul la Apocalipsă, când a văzut pe cel vechi de zile, l-a văzut ținând în mâini o carte. Era cartea celor șapte peceți nedezlegate. Această taina nașterii lui Hristos sau taina nașterii lui Iisus Hristos
are șapte lucruri neînțelese și nepricepute de mintea omenească, care veșnic vor rămâne nedezlegate, și astăzi taina rămâne din veac ascunsă și de înger neștiută, prin faptul că nimeni n-a înțeles vreodată pătimirea Domnului Iisus Hristos, treimea Domnului, deci treimea Dumnezeirii, n-a înțeles nimeni aducerea din neființă la ființă, n-a înțeles nimeni adevărata identitate din veac și până în veac a lui Dumnezeu, nimeni n-a înțeles și nici îngerii nu înțeleg astăzi facerea lumii. Și când mă opresc și spun de facerea lumii, vă aduc aminte doar atât, că Lucifer, văzând ipostasul între omenire și dumnezeire, s-a răzvrătit ca verhovnic al serafimilor și heruvimilor și s-a gândit cum această bucată de pământ înmaterializată peste care s-a suflat Duh de viață mă depășește pe mine în puteri suprafirești. De ce? Materialnic fiind nu putea gusta slava lui Dumnezeu, ci se odihnea întrânsa, iar omul materialnic și păcătos fiind se îndulcea de slava lui Dumnezeu în sfatul treimii și el va cădea, iar Fiul a spus, eu îl voi mântui și îl voi ridica. Deci mergem mai departe. Întruparea în timp a Cuvântului lui Dumnezeu este nu altceva decât începutul mântuirii sau plinirea vremii sau vremea vremilor. Ați văzut de multe ori scris în Sfânta Scriptură. Și toate cele care le-ați văzut petrecute în actul nașterii, deopotrivă sunt legate de minunile lui Dumnezeu din cer. Primul mesaj la naștere n-a fost adus de oameni, ci de îngeri. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni, bunăvoire. Deci Iisus Hristos nu vorbea ca prunc, deci nu ca prunc de carne, ci ca cuvânt pentru început nu putea să vorbească poporului ceea ce era pentru neputință lui. Mai minunată era steaua care apăruse în Egipt la școlile de astronomie din Șipar, când magii au luat calea răsăritului să o vadă unde merge. Mai minunat era faptul că oricine a văzut odată un meteorit căzând și în contact cu aerul el face o lumină puternică și unde cade, distruge, dar această stea ieșită din orbita și din galaxia stelelor vine și merge împotriva legilor științei astronomice înaintea magilor, că așa arată Scriptura, și steaua a stătut deasupra unde era pruncul. Soarele care luminează și luna și stelele, tot pământul, oricine și de oriunde privește, vede cerul și stelele deasupra sa. Iar magii de data aceasta au văzut această stea călăuzitoare înaintea lor și deasupra oprindu-se unde era pruncul. În clipa când au ajuns la Irod, steaua lor li s-au ascuns. Au intrat în tărâmul păgânesc, unde cuvântul Evangheliei n-a găsit lumină să sclipească în inima acelui om plin de răutate, Irod fiind diavolul care caută dezbinarea, cum spunea adineaori părintele la pastorală. Și în momentul când diavolul vine să se amestece cu lumina, este imposibil, lumina dispare. Când magii au ieșit de la Irod, deci acel semn de îndoială sau de necredință, și steaua a luminat din nou, deci cuvântul Evangheliei vine să întărească pe om ori de câte ori cade ca el să se ridice, steaua lor li s-a arătat din nou și i-a condus până la Ierusalim. Deci i-a condus până în biserică, i-a condus până în locul unde Sfânta Lumină, neam de neam și veac de veac, vine de fiecare dată ca o mărturie și a nașterii și a învierii. Pentru că răsărita lumii, lumina cunoștinței. Lumina răsărit celor din întuneric, celor ce umblau în întuneric, le-a răsărit lumină mare. La înviere din nou, toate s-au umplut de lumină. Deci iată, eu sunt lumina lumii. Identitatea Mântuitorului prunc din brațele Fecioarei, identitatea Mântuitorului împărat și judecător. Sau domn, eu sunt domn al sâmbetei, eu sunt domn al păcii, pace vouă. Mergem mai departe. Un alt lucru minunat ce rămâne din tradiția colindelor care împodobesc sărbătorile Crăciunului este mesajul tradițional al păstrării prin viu grai a faptelor mesianice prin care neamul omenesc s-a învrednicit de vederea Mântuitorului Hristos. Și dacă vreți să vedeți dogmatică și învățătură curată în colindele poporului, care colinde lipsesc de la alte popoare datorită faptului că limbajul este mult mai greoi și este mult mai sărac, nicăieri nu vei găsi acele cuvinte frumoase, să luăm doar de pildă câteva. Mititel și înfășețel.
Deci iată, în scutec de bumbăcel, este ceea ce vedem noi cu ochii, este ceea ce vedem noi și înțelegem cu mintea noastră. Dar mititel și înfășețel, unde mai stă acest prunc mititel? El stă în mâinile preotului atunci când face Sfânta Proscomidie și îl acoperă la proscomidie cu cele trebuitoare, cu acoperământul mic, cu acoperământul mare, cu steaua care stă deasupra în simbol dumnezeiesc, deci a tainii nașterii de atunci. În scuteci de bumbăcel, că este de bumbac sau de mătase, scutec rămâne. Dar mai departe, partea dogmatică se arată destul de clar și de frumos. Iată cele ce au făcut cerul și apa și aerul și vântul și ploaia și grindina, cum spune prorocul David în psalm, toate îndeplinesc cuvântul lui, se aude frumos în colind. Vântul bate, nu-l răzbate. De ce nu-l răzbate? Adam cel nou sau Hristos, cuvântul întrupat, nu suportă alterarea simțurilor. Deci Hristos nu-și degradează dumnezeirea prin întruparea din Fecioara Maria. El rămâne același veșnic, pur, curat, nemuritor, nemărginit, necuprins și, cum spune, ca să vorbim în doi termeni scurți, deci apofatic, fără de izvor, mai presus de puterea izvorului gânditor, iar catafatic, ceea ce se poate cuprinde cu mintea, milostiv, blând, drept și bun și așa mai departe. Deci vântul nu-l răzbate. Nu poate vântul să se răzvrătească împotriva ziditorului său când Iov este întrebat de Dumnezeu. Unde sunt visteriile vântului? Unde erai tu când am pus hotar mării cu nisipul? Unde erai când am pus dealurile și văile cu cumpăna? Deci iată cine vine să se nască cel mai înainte de veci și ca să nu vă fie lene și să intrați în Vechiul Testament în timpul liber cât stați acasă, faceți o comparație la întâlnirea lui Dumnezeu cu Moise și faceți o comparație la întâlnirea lumii cu Hristos. Deci, primit au poruncă, cum arată mai departe Scriptura, ca 3 zile să nu se atingă de femeile lor și să șadă în jurul muntelui cu rugăciune, dar să nu îndrăznească să atinge de munte ca să nu moară. Iar Moise cu post și rugăciune se urcă în sune de tunete, de trâmbițe, de fulgere, de fum, de flăcări, de trăsnete, ca să primească tablele Dumnezeirii sau învățătura vechiului decalog, iar el acum stă nevinovat în fața la 3 magi păgâni, deci păgâni, egipteni deloc, venind tocmai în țara Ierusalimului, și li se închină daruri, se aduce Dumnezeirii daruri pământești, aurul, smirna și tămâia. Deci iată, Moise stă cu 40 de zile de post, iar magii vin călătorind cu steaua, după cum prorocul David spune în psalm. Zice, căra făclie este picioarelor mele legea ta și lumină cărărilor mele. Deci iată lumina după care s-au călăuzit magii. A fost lumina înțelegerii Dumnezeului celui adevărat sau a Dumnezeului Savaot care a trimis pe Mesia în lume să mântuiască, să se nască și să crească, să ne mântuiască. Mai departe, Colindu spune, vântul bate, nu-l răzbate, neaua ninge, nu-l atinge. Cel ce presturi negura ca cenușa și pui gheața ca pâine. Ai văzut? Deci cel ce a făcut zăpada nu poate să se amestece cu ea sau să se atingă din ea. Exact ce spune dogmatica Sfântului Ioan Damaschin. Trece prin toate și nu se amestecă cu nimic. Deci cum să atingă neaua pe ziditorul ei? Cum putea oare Hristos să mănânce la înviere pește și fagure de mere? Cum putea Maria Magdalena să se atingă de el în Dumnezeu? Cum putea Toma să-i pună mâna în coastă? Cum puteau apostolii ca să-l înțeleagă în timp ce la Marea Tiberiadei le-a făcut pește fript și pâine pe malul mării? Cum să-l înțeleagă Luca și Cleopa înainte de a-l gusta cu gura când a zis, Doamne, oare n-ar dea inimile noastre pentru dânsul când ne vorbea pe cale Scripturile? Până nu răsare lumina cunoștinței sau răsăritul cel de sus, deci până nu vin sclipirile dumnezești, omul nu-l va înțelege pe Hristos. Simeon, pe 2 februarie, cât de curând, va spune, acesta este spre căderea și spre ridicarea multora din Israel, peste care va cădea, va spulbera, iar cine se va poticni de el se va sfărâma. Identitatea Mântuitorului Hristos rămâne taină mare și din veac ascunsă până în zilele noastre. Așa s-a divizat biserica, așa s-au format sectele, așa s-au format religiile.
Așa s-au format învățăturile și nebunile mincinoase despre Dumnezeu. Pentru că nu l-au cunoscut pe cel înfășat și pe cel vechi de zile în același ipostas. N-au înțeles ce spune prorocul David în Psalmi, cu cuvântul Domnului cerurile s-au întărit și cu Duhul gurii lui puterea lor. Deci, cel ce ai făcut cerul, pământul pe ape, pe stâlpi ai pus temeliile pământului, cel ce spune soarelui să aleargă, să alerge, spune psaltirea prorocului David, ca un uriaș ce aleargă cale de la marginea cerului până la cealaltă margine. Și cine se va ascunde de căldura lui? Deci cine poate să se ascundă de dreptatea lui Dumnezeu și căldura lui Dumnezeu fiind și dreptate și mânie? Dreptate pentru lege și adevăr și mânie pentru judecata viitoare sau cea de-a șaptea pecete nedezlegată pe care o dezleagă leu cel vechi de zile, după cum arată profeția lui Iuda, că își spune în cântarea de la Prohod, ca un leu din Iuda. Deci iată, Mântuitorul Hristos vine și pune argument celor șapte peceți sau celor șapte adâncuri ale tainei nașterii despre care v-am pomenit întâi. El tace și vorbesc îngerii. La Nazaret, când se întâlnește cu Filip și cu Natanael și întreabă mai departe în Duminica Ortodoxiei, o să auziți Evanghelia, zice, crezi numai pentru faptul că ți-am spus că te-am văzut sus mochin? Și mai mari vei vedea. Vei vedea îngerii lui Dumnezeu suindu-se și coborându-se peste Fiul omului. Iată că la naștere, s-a împlinit acest cuvânt. Bine, asta eu iau pe parcursul Evangheliei, dar întorcându-ne în contextul de astăzi. La naștere îngerii se suiau și se coborau, cum spune acolo cântarea. Îngerii vestesc, magii cu steaua călătoresc. Deci, îngerii sunt cei care aduc mesajul sfânt al împăcării. Îngerii sunt cei care vin să spună prin gura de mai târziu a lui Sfântul Atanasie cel Mare. Dumnezeu a luat chip de rob să-l facă pe om împărat. Și tot îngerii vin să aducă în minte și în inimă curățenia despre care se tâlcuiește la Sfântul Ioan Gură de Aur, că Bitleem înseamnă pâine, iar Iudeea înseamnă mărturisire. Deci nimeni nu poate să-și facă trupul ieslea lui Hristos până nu va trece prin mărturisire și prin gustare de pâine. În Vechiul Testament era o tradiție că atunci când veneai în casa unui iudeu, dacă erai pe bună pace, deci nu ți se da un lichior ca astăzi sau o prăjitură, ci ți se da pâine muiată în vin, care însemna bun venit sau bine că ești gazda noastră. La fel, trebuie să înțelegem și astăzi că biserica nu primește în gazdă decât pe cei ce au gustat din pâine și din vin. Nu se descoperă Hristos din toate scripturile decât tuturor celor care l-au gustat cu lingura, deși l-au luat în gură pe calea euharistică cu pâine și cu vin. Deci, El vine să facă între oameni bunăvoire. Nu poți să te împărtășești supărat, nu poți să te rogi supărat, nu poți să te rogi întristat, nu poți să te rogi cu ură, cu răutate, cu pismă sau cu ambiție sau cu invidie. Deci, toate să le iertăm, spune mai departe, făcând o paralelă într-o parul de la Înviere, să zicem fraților și celor ce ne urăsc pe noi. Acolo se spune o cântare dogmatică, dar aici spun îngerii între oameni bunăvoire. Deci iată, vrând nevrând, Mântuitorul a fost cel care a întemeiat noaptea venirii sale să arate că în întuneric era lumea la venirea lui și când spune că a venit la miezul nopții, deci a venit la miezul nopții să ne arate că era maximul de necredință, era maximul de fără de lege în vremea aceea, când poporul avea nevoie, era zdruncin, călcare de lege, călcare de decalog. Arhereii, cărturarii, farisei își făceau de cap, cum arată mai târziu Mântuitorul. Venea un om să le arate lumina cea adevărată. Și dacă vreți să înțelegeți lumina cea adevărată sau lumina cunoștinței, înțelegeți acele răspunsuri concrete date de Mântuitorul în fața tuturor ipostasurilor puse de farisei și saducheii Vechiului Testament, așa crezuți învățători ai legii vechi. Unul întreabă, ce să fac să mă mântuiesc? Ce este scris în legea aceea să faci? Cine e aproapele meu? Fă și tu asemenea. Știți pilda, fără să mai spunem, a samarineanului milostiv. Vine unul și întreabă, a curvit să-i dăm cu pietre. Și Mântuitorul spune, dacă ești curat, aruncă. Și ea se ridică și pleacă iertată de păcate. Vine mai departe învățătorul de lege și spune, cu toate le-am păzit din tinerețe, urmează mie.
și s-a întors întristat la casa lui. Deci, iată, mai presus de ideile noastre pământești, a venit filozoful timpurilor, sau a venit înțeleptul tuturor timpurilor, care a închis gura tuturor închinătorilor de idoli, a închis gura tuturor filozofilor lumii și a închis gura tuturor învățaților timpului, încât l-au urmat mii de noroade și îmbulzeală mare era în urma lui. Și zice, cine te-a călcat? Cine s-a atins de mine? Scriptura spune, iar Petru râzând, sau apostolii minunându-se între ei, a zis, Doamne, dar din câte noroade te îmbulzesc, oare cum poți să pui asemenea întrebare? Cine s-a atins de mine? Deci iată, semne prevestitoare că era un învățat al timpului său. Era cel care aducea răsărit de lumina cunoștinței, pentru că nașterea este început al învierii. Nașterea este începutul de lumină din creștinism, apoi pătimirea, moartea, mesianitatea sunt actele nașterii, ca să spunem așa, sau faptele vieții pământești cu care noi trebuie să mergem la Dumnezeu, iar moartea și învierea sunt dezlegarea peceții celei de-a șaptea, care spune răsplata faptelor bune, răsplata faptelor rele, n-amintim azi de păcate, fiindcă și zăpada de afară care strălucește și este albă, arată că atât de alb este și cuvântul Evangheliei, atât de albă e și haina smereniei lui Hristos, atât de albă este și inima celor care îl cunosc pe dânsul, că așa spune, zice, însemnatul s-a peste noi lumina feții tale, Doamne. Și soarele de sus care strălucește pe această zăpadă nu arată alt simbol decât Hristos care își privește Evanghelia albă și curată și pe cei care merg în cărările ei. Deci nu vorbim de păcat, ci vorbim doar de virtute. Cine vrea să-L înțeleagă pe Dumnezeu, trebuie să deschidă ochii la lumină. Evanghelia spune, cine umblă în întuneric, acela nu iubește lumina. Și cine nu iubește lumina? Nu iubește Irod care ucide prunce de la 2 ani în jos. De ce? Gândiți-vă la un lucru logic și gândiți-vă la un lucru extraordinar de frumos. Ce diferență între trei magi păgâni și între un împărat de neam iudeu? Gândiți-vă numai la un singur lucru. Vin trei păgâni și îi se închină ca unui împărat cu aur, cu smirnă și cu tămâie. În ce context? Putea el să ajungă vreodată mare și să le dea lor vă răsplată, mai trăiau ei până va ajunge el împărat? Nu. Primeau de la el un onor, respectând pe părinții lui, nici pe aia nu știau. Primeau ei o putere de la acest trunchi pe care au zise de el că este împărat al iudeilor, de fapt care nici nu era, știm că iudeia era stăpânită de Irod, nu. Ci insuflarea Duhului Sfânt a făcut să se împlinească cuvântul de mai târziu al apostolului Pavel. Biserica se proslăvește prin vase de necinste. Dumnezeu face contrar firii omenești. Gândiți-vă câte popoare a pierdut Dumnezeu până la căderea ninivitenilor. Gândiți-vă câte popoare au pătimit moarte în pustie, câte popoare păgâni au fost trecute prin sabie și totuși a găsit Dumnezeu pe Iona să-l trimită ninivitenilor să le propovădească pocăința. De ce? Să-și arate puterea acolo unde prisosea cel mai mult păcatul. S-a împotrivit Iona și s-a aruncat în mare, l-a înghițit fiara și l-a cuipat tot în locul nenivitenilor. Deci acolo trebuia să ajungă. Deci nu se calcă legile Dumnezeirii. Mergem mai departe. Doi tâlhari stăteau pe cruce. Nu știa Dumnezeu de amândoi, dar unul propovăduia adevărul. Erau 12 apostoli și unul era vânzător. Dar nu l-a numit Dumnezeu pe acela cu nume Tu ești, ci El s-a ales singur. La fel este și de data aceasta. Deci cei trei magi vin în simbolul arătării că toate popoarele străine și neamurile păgâne vor veni la cunoștința de Dumnezeu și vor aduce aur, adică vor primi cuvântul credinței, vor aduce smirnă, vor primi puterea duhovnicească și vor aduce tămâie, adică vor muri lumii și vor via lui Hristos. Deci iată câte lucruri minunate. Împietrirea lui Irod nu este decât voia lui Dumnezeu. Gândiți-vă cât de neînsemnată gândire putea să fie în mintea unui împărat, ca să spunem un cuvânt din popor, zăbzăuc la minte, de să vezi un prunc și o mamă săracă în câteva scutece într-o iesle și să-ți fie frică să pui stăpânire în tot hotarul ideii, să ucide toți pruncii, de frică că tu nu vei rămâne împărat când acest prunc va ajunge să fie împărat. Nu exista așa ceva, era o absurditate.
Dar Dumnezeu a rânduit această răzvrătire și arată Scriptura și Irod s-a tulburat împreună cu tot Ierusalimul și ați văzut cum spune, glas în Rama, s-a auzit acolo la Betleem, unde Rahil plânge pe cei pierduți și se mângâie că nu mai sunt. Deci iată încă o profeție care, tâlcuită la rândul ei, trebuia să știți că în Rama, în Betleem, era mormântul mamei lui Beniamin, unul din cei 12 patriarhi, care vedea acea nenorocire în poporul iudeu și spune că adică pământul plângea și nu se mângâia. Adică pământul Rahilei, care era ținut de zestre, de nuntă, cum se dă din generație în generație. Și faptul că pământul suporta această nelegiuire a pruncilor nevinovați era faptul că era voința lui Dumnezeu. Deci voința lui Dumnezeu a făcut ca acest act să rămână în istorie ca să se poată marca nașterea lui Hristos. Și cineva va pune întrebarea, cum avem noi de ăștia cu capul pătrat, zice, dar de ce a fost Dumnezeu atât nedrept? Nu putea să facă o altă minune? Păi nu putea să facă. Dacă n-ar fi fost făcut recensământul din ordinul și pronia divină în mintea lui Cezar August, n-am fi avut argument apologetic că nașterea a fost atunci. N-am fi avut argument că Fecioara Maria și cu Iosif s-au înscris la recensământ. Dacă n-ar fi fost Irod, n-am fi știut că în vremea aceea Iosif și Maria au plecat la Ierusalim și s-au înscris cu pruncul în timpul recensământului lui Cezar Augustus. Dacă n-ar fi fost Irod, n-am fi știut de el, de n-ar fi făcut această manifestare dură să omoare ca la 14.000 de prunci până la 2 ani, de frica să nu-i se ia împărăția. Dacă n-ar fi fost numărătoarea anilor de la nașterea lui Hristos, Dumnezeu n-ar fi fost stăpânul timpului. Era și al timpului, el este atemporal. Dar se arată că de la el începe o eră nouă. De la el începe iubirea, înțelegerea, pacea și bunăvoirea. De la el se numără sau se adună, dacă vreți, fiindcă spune undeva foarte frumos ceva foarte interesant. Zice, Ierusalime, Ierusalime, zice, cât am umblat să adun eu pe fiii tăi, pe cum adună cloșca puii. La ce se referă? La toate națiile care domneau în Ierusalim și au văzut minunile mesianității timp de 3 ani și jumătate. Au văzut și naștere, au văzut și copilăria lui Isus, au văzut și propovăduirea, au văzut și patimile și răstignirea și învierea. Dar zice, piatră din piatră pe tine nu va rămânea. Nu s-a referit numai la acea cetate care a fost distrusă de romani la anul 70 sau la anul 400, i s-a săpat temeliile în timpul lui Ilian Apostatul și a ieșit foc din pământ să nu se poată zidi moschee păgână pe el. Ci a arătat că n-a rămas învățătură, n-a rămas filozofie, n-a rămas înțelepciune păgână care să-și mai aibă puterea și convingerea că Ierusalimul este mamă. Și Ierusalimul a fost înconjurat de oști și zidurile s-au dărâmat și romanii au presărat sare. Deci de ce au presărat sare? Ca să se vadă că acolo a rămas loc pustiu. Să se vadă că Ierusalimul este pustiu și biserica este pustie pentru cei necredincioși, iar Ierusalimul este viață și putere în Duhul Sfânt celor ce nu se depărtează și se pot îmbrăca cu putere de sus. Deci puterea de sus vine numai din Ierusalim, vine din biserică. V-am mai spus și iarăși repet. Însuși lumina învierii lui Hristos de la piatra de mormânt arată că lumina își trage la origine. Deci steaua care a venit și a fost condusă, deci a condus pe cei trei magi până la Betleem, de data aceasta vine să scânteze în fiecare an piatra de la ușa mormântului care au pecetuit-o și au dat bani spunând să zică că l-au furat și a arătat că veșnică rămâne învățătura lui Hristos pentru toate timpurile. Și v-am repetat același lucru. Când va mai veni odată Sfânta Lumină la Roma, Anglia, Franța, Germania, Australia, America, acolo ne vom închina. Atâta timp cât Ierusalimul rămâne veșnic și Hristos rămâne veșnic. Cât Hristos este nemuritor și este lumina lumii, Ierusalimul rămâne adevărul, calea și viața pentru lumina lumii. Cine se depărtează de Evanghelie de Dumnezeu se depărtează și cine o interpretează altfel decât trebuie interpretată de Ierusalim se depărtează. Pentru că spune Mântuitorul Hristos, eu sunt calea, adevărul și viața. Un alt lucru care trebuie să vă rămână în minte
Trebuie să știți că și până astăzi se găsesc în documentele de la școala astronomică din Șipar cronologii și date care arată că o stea neobișnuită a apărut pe cer atunci la anul 1 când s-a născut Hristos și i-a mirat pe toți astronomii de atunci. De ce? Gândiți-vă la trei lucruri minunate care sunt peste puterea lui Dumnezeu. 1. Stelele n-au lumina proprie atât de puternică să strălucească peste lumina soarelui. Stelele n-au lumina proprie să strălucească mai puternic decât lumina lunii, fiindcă luna luminează lumea și dă strălucire și farmec stelelor. Ați văzut o noapte fără lumină, cât de urâtă este și cât de întunecoasă este când este doar numai cu stele. Un alt lucru. Lumina stelelor nu depășește lumina soarelui și totuși o stea călăuzește pe cei trei magi ziua în amiaza mare spre Ierusalim. Cum se poate explica acest lucru? Spune acolo mai departe. Și anii și vremile sunt în mâna Domnului și soarele și luna și stelele le-ai făcut spre vrem, spre zile și spre ani. Spre vrem pentru a ne arăta timpurile și minunile lui Dumnezeu și voile când vrea să se întâmple. După aceea, să ne arate durata anotimpurilor, să ne arate durata zilelor, durata lunilor, deci ceea ce ne interesează pe noi. Dar mai departe rămâne de privit în stare duhovnicească că și stelele se supun ziditorului lor și stea de stea se deosebește în slava sa prin faptul că această stea era mai presus decât stelele obișnuite și era o stea duhovnicească din putere de înger să călăuzească, așa cum altă dată la trecerea prin Marea Roșie, un stâlp de nor călăuzea ziua și noaptea în lumină de foc ca să vadă poporul lui Israel trecerea prin Marea Roșie. Deci iată minuni mai presus de fire. Vin cei trei magi și unii îl văd pe Mântuitorul vechi de zile, alții îl văd prunc și alții îl văd desăvârșit și îi se închină ca unui împărat. Deci iată încă o minune frumoasă. Spune mai departe Mântuitorul Hristos. Spune mai departe colinzile despre Mântuitorul Hristos. La Vitleem, colo jos, cerul arde luminos. Preacurata naște astăzi pe Hristos. Deci cerul era luminos de lumina acelei stele care la miezul nopții venea să facă lumină. Dar mai departe, n-are scuteți de înfășat, nici hăinuțe de îmbrăcat, preacurata pentru pruncul de împărat. Ce fel de haine? Și mergând în Ierusalim, își puneau pe cale hainele lor și Mântuitorul trecea, iar cei care îl vedeau îi strigau întâmpinându-l cu stâlpări, Osana, binecuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Deci la ora când Mântuitorul se năștea la peștera din Vitleem, nu se găseau suflete curate într-acea noapte care să cugete la adevărul dumnezeiesc, ci toți erau în călcarea decalogului și a legii. Și atunci n-are scuteci de înfășat. Deci nu găsea Mântuitorul acele haine de nuntă, nu găsea acele suflete pregătite pentru întâmpinarea acestei minuni. De-aia și-a refuzat palatul împărătesc, de-aia spune tradiția că Crăciunul a primit că avea alți oaspeți la sfârșit de an, de-aia spune mai departe că pe vremea de demult era sărbătorit zeul soarelui și probabil erau ocupați mai mult de sărbătorirea acelui zeu roman și deci n-aveau unde să închine pe o femeie gravidă, gata de durerile nașterii, să vină și să o găzduiască în palat împărătesc, ci ea s-a retras atunci în acea este unde David pe vremuri stătea cu oile ziua de căldura soarelui și își cânta o parte din psalmii săi. Mai departe, tot tradiția colindelor spune, nu mai plânge, Maica mea, scutecele noi ți-om da. Cine poate să-i dea scutecele decât sufletele omenești care, după cum spune dogmatica, biserica este totalitatea credincioșilor botezați în numele Sfintei Treimi, deci cât în Hristos ne-am botezat, în Hristos ne-am îmbrăcat, deci ați văzut ce frumos a cântat la Sfânta Liturghie, și mai departe gândit, deci sufletele noastre să înfășoare taina și minunea nașterii de astăzi, care an de an Mântuitorul venind mic, deci El nu vine mare, vine mic în fiecare an. De ce? Ca să vedem noi fiecare cât de mici suntem la suflet și așa copilărește pe calea credinței să ne urcăm cu El deodată, nu citind filozofii, nu făcând pe magicienii, nu făcând pe astronomii, nu făcând pe rezesteziștii sau pe yoghinii, ci făcând-o pe adevărații creștini, pentru că cei ce stau împotriva lui Dumnezeu
risipesc dacă nu adună cu el și cine nu este cu Dumnezeu este împotriva lui. Nu luăm Inchiziția Catolică care a făcut ravagii pe la anii 1700 sau 600 când și-au luat-o în cap și au început să ucidă tot ce era împotriva Bisericii, ci luăm învățătura care stă de bază la mărturia Sfintei Evangheliei și stă ca temelie de căpătâi cuvântul primei legi din Decalog. Să iubești pe aproapele ca pe tine însuți și vei împlini legea lui Hristos. De ce? Iubiți-vă între voi să cunoașteți că sunteți ucenicii mei. Slavă între cei de sus Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire. Deci iată mesajul pe care trebuie să-l urmeze poporul. Deci iată mesajul de care este nevoie să o luăm copilărește la drum. Să uităm de hat, să uităm de casă, de masă, de pământ, de toate și să înțelegem, le spuneam la spovedit, și să înțelegem mesajul nașterii, nu orăcăindu-ne în acele kilograme întregi de băutură și mâncare pe care le-am pregătit timp de o săptămână sau două și acum când mergem să dăm pe de-a dreptul, cum se spune, sau să bem până ajungem cu degetul, sau să mâncăm până să umple spitalele de hepatite. Postul este o curățire sufletească necesară trupului omenesc, cum v-am explicat și altă dată, și din motive biologice și din motive duhovnicești. Cine gustă postul nu-și pierde roada lui și cine postește se întărește. Postul este maica sănătății. Mai departe, un alt lucru de încheiere care trebuie să vă rămână în minte, simbolul nașterii nu rămâne această simplă sărbătoare pe care am așteptat-o cu 40 de zile de post sau alții au blestemat-o că s-au întâlnit cu ea și din nevoie, fie că femeile i-au pus la răbdare și le-au pus cartofi în față sau le-au tăiat porția de la carne și de la lapte, mai cu o înjurătură, mai cu o vorbă dură, mai cu o cară s-a trecut și s-a ajuns. Nu! Trebuie primit duhovnicește mesajul acestei sărbători, fiindcă dacă veți privi în întreaga ortodoxie universală, și dacă veți privi în întreg ansamblu al creștinismului, și când mă refer la creștinismul în ansamblu, mă refer și la celelalte culte, catolic, anglican, protestant, reformat și toate celelalte, toți au mesajul sărbătorii, dar nu-l primesc duhovnicește, ci îl primesc doar material. Îl primesc doar cu daruri de la Moș Crăciun, îl primesc doar cu cântări din orgă și vioară și alăută, îl primesc doar cu bucuria mâncărilor și a fericirilor pământești, dar nu-l înțeleg pe Hristos care n-are scuteci de înfășat și stă în mâinile Fecioarei Maria gol, golit și plin de ranele și de cuile pe care creștinii le pricinuiesc din nou cu păcatele. Cine greșește împotriva lui Hristos, îl răstignește a doua oară. Cine îl hulește pe Hristos, îl răstignește a doua oară. Cine îl înjură, îl hulește. Cine nu-l cinstește, îl hulește. Și mereu îl răstignim cu patimile. De aceea sărbătoarea nașterii vine să pună un început de lumină într-o inimă de întuneric, care nu este altceva decât o peșteră goală. Dar dacă, de ce goală? Spune Hristos, Fiul omului n-are unde să-și plece capul. Sigur că nu poate să-și plece capul dacă tu nu ai postit deloc. Sigur n-are cum să-și plece capul dacă nu te-ai rugat deloc. Și ce bucurie să simți tu la fereastra ta când se cântă un colind de câțiva copii mititei, când tu nu știi semnificația sărbătorii. De fapt, te-ai săturat. Și puneam odată cu ani în urmă o întrebare. Dacă tot postul ai mâncat carne și lapte la Crăciun, ce să cade să mănânci? Fac fariseii și aceasta. Să știți că astăzi sunt o parte care din încăpățânare mănâncă fasole. De ce? Ca să arate că mâncărurile sunt pentru oameni și nu oamenii pentru mâncări. Asta în filozofia și în gândirea lor. Zice să-ți arăt că fac ce vreau eu și n-are Dumnezeu treabă cu mine. Unii ca aceștia, psaltirea prorocului David i-a fericit prin cuvântul zis mai sus. Zis acel nebun în inima sa când păcătuiește, nu-i Dumnezeu înaintea ochilor lui. Deci cel ce face așa, această formulă îi se potrivește a prorocului David insuflată de Duhul Sfânt. Numai nebunii stau împotriva unui adevăr atestat și apologetic, și istoric, și geografic, și cronologic, și dogmatic, și moral, și tradițional, și duhovnicesc, și cum vreți ca să o luați. Deci nu sunt argumente mai clare la nașterea lui Hristos decât zămislirea firească de la 25 martie la 25 decembrie. Deci Maica Domnului a purtat o sarcină de 9 luni.
Nu sunt argumente mai clare decât steaua care a venit, magii care au venit, moartea pruncilor, Irod, Cezar August, Crăciunul și toate celelalte sărbători ce se apropiau una de alta și făceau în acea împărăție de atunci o întoarcere radicală la 180 de grade, ca să spunem, întulburând tot Ierusalimul. Ce, nu s-au mai născut azi copii? Sunt sigur că și astăzi dimineață s-au născut prunci la casa de naștere. Dar n-a tulburat niciunul, măcar Iașu. De ce? Nu sunt aleși de Dumnezeu pentru anumite lucruri importante din actele mântuirii. Ci acest prunc Hristos, sau dacă vreți ca să înțelegeți această deșertare, maxim mărturisitorul, a lui Dumnezeu, din plinătatea lui pe un pământ mărginit, este de fapt minunea, și spune maxim mărturisitorul. Așa cum este cu neputință să vedem un foc arzând cu flacăra în jos, așa ne este greu în minte să înțelegem nașterea lui Hristos din Fecioara Maria. Spune acolo, zice, scaun de heruvim Fecioara. Deci cel ce stă pe heruvim în cap în pântecele Fecioarei. Cel ce păzea Edenul cu sabie de foc, acum se arată în formă de stea și merge în fața magilor să călăuzească la pruncul sfânt. Deci ai văzut câte minuni dumnezești, ai văzut câte puteri și lucrări duhovnicești. Deci colindele și sărbătorile sunt temelia tradițională și dogmatică a învățăturii creștine. Gândiți-vă la un lucru simplu și ușor pentru fiecare de memorat. Ce s-ar fi întâmplat dacă la aceste sfinte sărbători ne-am fi pus rugăciuni de capul nostru, ne-am fi pus slujbe de capul nostru, ne-am fi pus ritualuri de capul nostru și s-ar fi luat cum este tradiția în popor. Unul mai adaugă ceva, unul mai știe și el ceva, unul a auzit încă ceva, unul mai știa și el de la baba cutare ceva și ce are și într-o sărbătoare de sărbătoare, de sărbătoarea nașterii și toate celelalte sărbători, încununate de puterea Duhului Sfânt și de luminarea sfinților care au scris cântările dogmatice și învățăturile acestor sărbători, stau ca mărturie că adevărul este neclintit de veacuri. Și ca să știți, cea mai veche instituție din lume, cuvântul instituție este un cuvânt laic, cea mai veche, dacă vreți să spunem, cel mai vechi loc de adunare a oamenilor din lume sau cea mai veche instituție rămâne biserica. De 2000 de ani n-a reușit nimeni să distrugă biserica. Și n-a distrus-o pentru faptul, cum spunea odată o profesoară unui profesor de religie. O profesoară făcuse observație unui profesor de religie și îi spunea, zice, ce tot vă țineți cu religia asta a voastră? Doar vedeți că e ceva formal, zice, în școală. Ce? Atâtea povești cu Dumnezeu a vostru. Mai terminați-o, zice, să-mi pui note bune, să nu-mi strici notele la elevi. Și i-am spus, zic, nu e adevărat, să le pui numai note rele. Să învețe foarte frumos crezul și Tatăl nostru, să știe că trăim într-o țară de creștini, la care ea foarte răzvrătită, zice. Printr-un referat, zice, ai să zbori afară, că noi putem și fără religie. Cei ce pot fără religie sunt nebuni. Pentru că fără Dumnezeu nu există mântuire. Fără Dumnezeu nu există sens vieții. Hristos a venit să dea sens vieții. Ce ar fi fost și ce ar fi însemnat să nu vină Hristos, să nu învie Hristos și să treacă și Noe și Avram și Adam și toți ceilalți și să rămână veșnic în iad pentru că au fost buni în rând cu cei răi. Ce ar fi fost să nu fie în concepția lui Dumnezeu între bine și rău, în dogmatica creștină, un lucru care să îmbucure pe cel ce face binele că va avea o plată în plus față de cel ce face rău. Sunt convins și cred sigur că sunteți convinși la fel că cel care se ostenește, duhovnicește, are în inima lui înțelesul și rostul acestei osteneli și nu crede că a făcut-o degeaba sau simbolic. De ce? Dumnezeu copiilor și pruncilor să descopere, adică celor de-abia inițiați în tainele învățăturii, iar celor care se cred filozofi și prea înțelepți și atot știutori, ălora nu le descoperă nimic. Le descoperă pe Noica și pe Helian. Le descoperă un rezumat din istoria religiilor lumii. Hristos vine astăzi și râde. De ce râde? Pentru că spune troparul dogmatic, răsărita lumii, lumina cunoștinței. Astăzi s-a restaurat religiile istorice. Astăzi Buddha plânge și stă cu draci în iad, astăzi Shinto stă cu draci în iad, astăzi Mahomed îl întind dracii pe jăratic acolo în străfundurile iadului, iar Hristos tronează dispersat în Sfânta Treime și abia poi mâine arhidiaconul și mucenicul Ștefan
va vedea cerurile deschise și pe Fiul lui Dumnezeu stând de-a dreapta Tatălui. Interesant că Dumnezeu nu are margini și totuși de-a dreapta Lui sta Fiul. Este puternică viziune. Meditați până atunci ca să vedeți și să înțelegeți miracolul acestei descoperiri. De ce n-a văzut Ștefan mucenicul stând pe Buddha de-a dreapta Tatălui? De ce n-a văzut stând pe Mahomet? De ce n-a văzut stând pe Baal sau pe idolul soarelui care se sărbătorea în vremea nașterii Mântuitorului? De ce? Toți sunt un praf și o țărână. Omul ca iarba zilele lui, ca floarea câmpului, așa va înflori. Duh ce trece și nu se întoarce. Lua vei Duhul tău și vor sfârși. Trimite vei Duhul tău și vor înnoi și vei zidi fața pământului. De mânia feței lui toate curs și se topesc. Deci, cu Dumnezeu nu facem bine. Dumnezeu are două legi. Rai și iad, odihnă și muncă, bine și rău, lumină și întuneric. Nu se cunosc alți intermediari și nu se știe altă învățătură mai concretă, cum spunea și spuneam și altă dată și iarăși vă amintesc, nu există credință în sine și nu există fapte în sine. Ce ar fi fost dacă toate actele mesianice ar fi fost în sine? Ce ar fi fost dacă medicul și toți cei din lume și mama și tata și-ar crește copiii în sine? Nu există așa ceva. Totul este argumentat, rațional și logic și pus în prisma vederii lui Dumnezeu. Fecioara Maria și logodnicul sunt prototip al familiei. Iosif și Ana, prototip ăsta, Ioachim și Ana, prototip al familiei. Elisabeta și cu Zaharia, prototip al familiei. Avram și Sara, prototip al familiei. Adam și Eva, prototip al familiei. Ce vreți mai mult? Mai departe, Iisus Hristos, Fecioara Maria, profetul Daniel, Ioan Botezătorul, sunt rodul și întreaga gama sfinților, deci întreaga ceata tuturor sfinților care au trăit pe pământ și ne-au lăsat câte o scânteie din lumina lumii prin învățăturile și viața lor, nu sunt altceva decât rodul unor familii cu frica de Dumnezeu. Iar ca mesaj al nașterii, trebuie să înțelegeți și acest lucru, sunt sigur că în această noapte Hristos, spune Sfântul Maxim Mărturisitorul și Iosif Flaviu, marele istoric bisericesc, Dumnezeu într-această noapte a ucis de pe fața pământului toți homosexualii și toți trăitori împotriva firii. Citiți în istoricile cronice ale vremurilor de atunci. De ce? Ca să ne arate că nu cumva acești necurați să pângărească viața pruncului. Sau cumva pentru păcatele lor să nu se pogoare pruncul pe pământ și să nu se nască. A știut Dumnezeu ce curățește și ce sfințește. Și într-această noapte, cred că sunt sigur că Dumnezeu pe mulți a pecetuit și mulți stau la întuneric pentru faptele lor și vor sta în continuare. Dar pe mulți a deșteptat sau măcar le-a schimbat inima într-o clipă să privească mesajul sărbătorii nașterii, nu ca un prilej de desfrâu, nu ca un prilej de îmbuibare, nu ca un prilej de desfrânare, nu ca un prilej de mizerie. Pentru că acolo unde în casa de creștin nu există un pic de rugăciune, un pic de osteneală și un pic de post, zice, nu se va chema casa de creștin, ci gură de iad se va chema Ioan Gură de Aur. Deci faceți într-așa fel ca sărbătoarea nașterii să fie un prilej de bucurie și alături de pomul de iarnă, și alături de sclipicii din fereastră, și alături de zăpada de afară, și alături de frigul iernii și de bucatele de pe masă, pentru că ați văzut ce frumos spune Colinda, zice, și-a cernut făină și covata s-a crăpat și-a făcut un colăcel și așa mai departe. Deci toate sunt legate, pentru că era o poezie foarte frumoasă a lui Voiculescu, un smog de spice mătăsos ce închipuiesc barba Domnului Hristos. Și un colac frumos ce închipuiește fața Domnului Hristos. Deci ai văzut în ce simbol se fac acestea toate? Citiți poeziile literaturii creștine, nu porcării de Balzac și de Pardailean și Fausta. Deci mai citiți și lucruri folositoare. Mai lăsați cele trecătoare, că așa spune Ioan Iacob. Să mai iei pe cele sfinte ca să prinzi ceva la minte. Că spune, zice, lumea te îndeamnă la desfătul ei și dacă te lași pe mării, pradă ești de străbălări. Și de joci, precum îți cânt, ai să uiți chemarea sfântă. Bună este și societatea, bună este și televizorul, bună este și radio, și somnul, și avionul, și telefonul, dar mai bună este rugăciunea.
Rugăciunea te scutește de taxă la telefon, rugăciunea te scutește de taxă la televizor, vorbești direct cu Dumnezeu și te întâlnești cu El. Deci îi dai un telefon în cer, te pui frumos în genunchi și pui mâinile în poziție de rugăciune și îi spui: Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău. Sau te pui în genunchi și îi spui: miluiește-mă Dumnezeule după mare mila Ta. Și pe calea undelor, dar nu pe undelor de astea electromagnetice de la yoga, ci pe calea undelor puterii gânditoare, mintea pleacă și se întâlnește cu Dumnezeu. De mult mintea oricăruia putea să fie la Bitleem și să vadă ieslea învăpăiată de focul Dumnezeu. De mult mintea oricărui putea să fie la potirul cu Sfintele Taine din care nu s-a împărtășit. Și aici se potrivește foarte frumos să spun din nou și cu aceasta închei. Cei care s-au ostenit să vină să primească mărgăritarul și cei ce au venit pe la jumătate și cei ce au venit pe la al 10-lea și al 11-lea ceas, să vină și să se veselească de sărbătoarea nașterii. Iar puturoșii și leneșii și trândalii și cei care n-au postit și care nu s-au ostenit și care nu s-au trudit și nu s-au străduit să facă nici măcar un pic sau cât de cât, să vină să se bucure că Hristos din ceruri spune: Hristos se naște, slăviți-L, Hristos din ceruri, întâmpinați-L. Amin, amin. Mântuirea de ne, Doamne, popor.